Anul 2024 vine cu schimbări majore în codul rutier. Regulile pentru examenul auto se schimbă și ele și apar măsuri mai aspre și amenzi mai mari pentru cei care încalcă legea. De la 1 ianuarie, punctul de amendă a fost majorat deja de la 145 de lei la 165 de lei. Astfel, pentru nerespectarea priorității acordate pietonilor sau bicicliștilor, amenziile ajung până la 825 de lei. Apoi, pentru depășirea vitezei cu mai mult de 50 de km pe oră, amenziile pot ajunge până la, atenție, 3300 de lei, iar pentru parcarea neregulamentară până la 500 de lei. S-a modificat apoi inclusiv modul de calcul pentru contravenții. Clasa 1 încadrează 2 sau 3 puncte, clasa a 2-a 4 sau 5, clasa a 3-a de la 6 la 8 puncte, iar clasa a 4-a de la 9 la 20 de puncte amendă. Mergem mai departe, clasa a 5-a este aplicabilă doar persoanelor juridice și vizează un cumul de puncte de la 21 la 100. Bun, Uniunea Europeană pregătește un proces de modernizare, iar permisele auto ar putea să fie digitale în viitor. Noile schimbări vizează introducerea unor întrebări referitoare la identificarea riscurilor în trafic și la sistemele automate care contribuie la o conducere mai sigură. Și începând cu luna mai a acestui an, atenție, regulamentul auto impune ca toate mașinile noi să fie dotate cu un fel de cutie neagră, la fel ca în cazul avioanelor. Ea ar trebui să capteze tot felul de informații, de pildă viteza, turația motorului, unghiul de virare și activarea airbag-ului, toate fiind bazate pe datele furnizate de GPS în cazul unui impact major. Dispozitivul ar urma să fie atașat sub scaunul șoferului și ar avea un microchip. Această nouă dotare ar putea duce, bineînțeles, și la creșterea prețului automobilelor.